De unde ți-a venit și asta în cap? Pentru ce ne-ai venit la tine seara când ți-am scris? Era bolnav la te. Minți, ai primit biletul meu? Da. Unde e biletul? Arată biletul. Pe semne că l-am pierdut. L-ai pierdut? Unde l-ai pierdut? Știu eu unde l-am pierdut. Dacă știam că-l pierd, firește că nu-l mai pierdeam. Nu știu unde l-ai pierdut? Nu. Bibicule, bibicule. Vezi tu sticluța asta? Da. Știi ce are înăuntru? Cereală. Nu cereală, năică. Vitrion englezesc. Vitrion, ești nebună? Da, vitrion. Ți-e frică? Firește că mi-e frică. Pentru ce, dacă te știi curat? Pentru că nu știi ce e vitrionul. Ba da, e un fel de metal. Nu știi ce poate face. Ba da, pârlește, năică. Arde, bibicule, momentan tot și mai ales ochii. Dă-mi sticluța. Aș. Pentru ce ți iasă la lucru? Pentru ce? Pentru ce? Nu trebuie. Pentru ce îți trebuie? Pentru dumneata, musulecă, și pentru didina dumitale. Care didină? Tu știi ce spui? Știi și dumneata mai bine decât mine, nu umbla cu moftul șarlatane. Care e didina? Didina pe care o iubești. Didina la care ai fost azi noapte, mizerabilule. Am stat acasă bolnav. Minți, Adina îmi spune că nu ține cu dubletul, să spui eu. Biletul meu l-a găsit în odaie la dumina respectivul ei. Respectivul pampon? Vezi, știi cum îl cheamă, da, unul înalt, bărbos, fioros cu care o sta de-a face cărață. Ce ai făcut? Pampon caută să te omoare, dar pune să-și spune, să vă mor eu, pe Didina și pe tine și pe mine. Ei, revino-ți în fire. Nu te las, că te iubesc, numai pe tine te iubesc. Înțelege că am bucătură la mijloc, mi-a pus pe nebun de pampon în cap. Vrei să am fac orice preț? Da, vreau să dat pentru că m-a dat pe mine, le-ai dat pe toate. Nu fi nebune, ce o să fac? Ce să fac? Mi-ai furat sticluța, scamatorule, dă-mi sticluța, șarlatane, mizerabile, infame. Pași, bate cineva. Și la momentul ăsta. Ceea ce dea stilele de la 8, câte pe acolo.